Bună, sunt Roxana și astăzi vreau să vorbim despre un pas important pentru cei mici, adaptarea la grădiniță. La Kinderama facem tot posibilul să creăm un mediu sigur și prietenos în care fiecare copil să se simtă încrezător. Primele zile pot fi pline de emoții, unii copii sunt entuziasmați, alții pot fi copleșiți de un mediu nou. De aceea, în primele zile ne concentrăm pe activități de cunoaștere și socializare. Folosim jocuri interactive, povești și activități creative pentru a-i ajuta pe cei mici să se simtă ca acasă. În plus, fiecare copil are un loc special unde poate veni oricând să se simtă în siguranță. Este firesc ca unii copii să plângă sau să fie anxioși. Le oferim timp, ascultare și încurajare. Le spunem că este ok să simtă astfel, iar noi suntem aici pentru ei. Dragi părinți, acasă puteți continua procesul de adaptare prin jocuri de rol, discuții despre ziua petrecută la grădiniță și multă încurajare. Împreună transformăm fiecare zi într-o poveste frumoasă.